Ai uitat ceva? Scuze că am venit așa, dar nu aveam cu cine să vorbesc. E ok. Dar ce s-a întâmplat? Hai, stai jos. Pur și simplu nu pot să mă înțeleg cu el. Și mai e și Tavi care zice că oricum nu o să se schimbe niciodată. Păi și nu-l crezi? Da, poate că are dreptate. Stai, tu ai vrea să se schimbe. Păi aș vrea. Adică știu că unele lucruri o să rămână la fel și accept asta. Dar măcar să nu mai facă rău oamenilor din jurul meu. Tu uiți că a încercat să mă omoare. Pentru că nu știe că ești fata mea.